Dragii mei, cer scuze că s-a întrerupt, iar s-a încărcat aparatul. Bine, am făcut și poze la o expoziție, am fost de curând la o expoziție de artă și lansarea de carte și expoziție de artă. Și am rămas cu pozele și n-am descărcat. Spuneam că cineva minte acolo, acasă, o mamă, ori mama copiilor, soția cuiva, creează iluzii sau va afectat idealul, să zic, la fericire. Toți avem idealul, da? Și unii își doresc o familie fericită, 10 de cupe. Voi sunteți printre cei care și-au dorit, își doresc o familie fericită. Însă acolo, aici am văzut, da, la clarificări, de fapt la capătul setului de cărți, 10 de cupe într-un context nefericit. Apare în poziția dorințelor 10 de cupe și 3 de monede. Apare ori dorința de împăcare pentru unii, reconstrucția familiei sau, pentru că am văzut îndrăgostiții și valetul de bâte, îndrăgostiții care înseamnă alegeri, aveți posibilitatea să alegeți o nouă direcție, o nouă, poate dintr-o nouă aventură să descoperiți destinul vostru. Aventură și destin. E de curând. Versus povestea de dragoste din trecut care v-a dezamăgit. Poate e o căsătorie, poate. Bine, adaptați mesajele pentru că fiind detalare colectivă, nu pot să dau toate variantele. Dar iar aveți aici valetul de bâte și 7 de cupe. Vi se pare o iluzie, o... Da, știți cum? Dumnezeu știe cum le așează în viața noastră. Aș mai vrea totuși pentru sfaturi. Vreau să clarific casul de cupe, dar la sfaturi. 8 bâte, sfaturi. Mergeți cât mai departe, depășiți această situație. 8 de bâte sugerează și călătorii distanță. Poate situația asta este peste hotare, dar să o iei la distanță și trebuie să reveniți sau să vă duceți spre noua direcție, variază. Însă, depășiți, 8 de bâte, orice ar fi, depășiți această situație, responsabilitățile acestea pentru o familie tradițională, dar care vă consumă, cere mai mult decât puteți și există minciuni. Cu valetul de spade invers, valetul de spade spune adevărul, invers există minciuni acea. Minciuni în legătură cu banii, cu moștenirile, cu responsabilitățile, cu care e serios și care nu e serios, care e loial și care nu e loial, care muncește și care nu, depășiți. Aici am vrut, înainte să clarific casul de cupe, să mai clarific o dată sfatul. Oricum, în această perioadă trebuie să rezolvați problema veche ca să creați spațiu pentru noua oportunitate care se va arăta în acest an. Ia uite, lăsați în urmă oamenii care vă blochează, vă țin pe loc. Poate că a fost și o influență sexuală a cuiva cu regele de bâte și 8 de spade. A încercat să vă lege sexual, dar lăsați în urmă. Lăsați în urmă. Și 8 de spade și faeton înseamnă călătorie, lăsați, adică chiar puneți distanță, keep the distance. Oameni dezechilibrați, care? Hai să vedem totuși că veți construi această fericire pe alte fundamente și, repet, cineva vă arată, cineva vă vorbește. Și am văzut judecata și trăznetul, turnul. Cineva vă trezește, băi, stai, ho, ce faci? Poate să fie și invers, evident, dar hai să vedem asul de cupe, totuși. Cum se manifestă acest as de cupe, roata norocului. A venit un pic pe orizontal, da. Va veni mai greu, pentru că aveți de rezolvat ceva din trecut. Se mișcă energia, dar o leacă mai greu. Eremitul, 2 de spade. Trebuie să învățați să blocați oamenii care vorbesc negativ, care creează integ, exact valetul de spade aici. Blocați-i. Analizați bine. Puneți lumina. Puneți la microscop. Înțelegeți de fapt ce vor ei. Eremitul era și cu 7 de spade mai devreme și 10 de cupe.
Și totuși, roata se schimbă mai greu, merge mai greu. Dacă trebuie să alegeți o nouă cale, va fi mai greu. Dar asta nu înseamnă că fericirea nu va veni. Avem o carte pe astfel de cupe. Ah, ce se simt exact în scalp niște, știți voi, furnicături, senzația de conexiune. Da, cavalerul de spade, o comunicare neașteptată, vă va, exact ce am zis mai devreme, judecata și trăsnetul. Poate trebuie de bâte înseamnă și comunicare la distanță cu cineva care vă va trezi. Cavalerul de spade spune adevărul într-un fel sau... Exact, trei de bâte, cum am văzut mai devreme. Vă va trezi. Hey, wake up, ce faci? Îți blochezi destinul aici, nu mai sta. Deci blochezi, stai pe loc. Nu mai sta acolo că stai, îți stă norocul. Schimbă locul. Apropo de faetonul, 8 de bâte, schimbă locul. Cu curiozite. Mai dăm o carte. Pe asul de cupe. Exact. Cineva spune adevărul, 5 și cu 1, 6. Lasă, 6 înseamnă lasă apele turburi, lasă manipulările, lasă oamenii care te țin și care vor doar bani. Gândește, judecă, analizează cu eremitul. Mercur, Pluto, Fecioară, Scorpion. Ca și vibrații, nu vorbesc de zodii, nu. Analizează. Cine te ține patru, da? Între patru pereți în cutie și cine te scoate din cutie. Analizează că ești chemat să te salvezi. Interesant, mi-atrage atenția crucea. Măi, sunt vremuri intense. Ești chemat la ascensiune, chemată. Dar în condițiile pe care le ai acolo, într-o familie care ar fi ea, sau poate și business, dar e o familie totuși, eu așa simt. Cineva inspiră și atrage atenția. Mai dăm o carte. Nu-s multe, n-am cum de era. Regina de cupe. Dragoste. Alege dragostea. Iau, te dai de cupe. Exact, te dai de cupe. Construiește-ți relațiile. Cineva s-a întors în trecut pentru un copil și a rămas dezamăgit. Nu, pardon. Și-a lăsat un suflet pereche pentru un copil, pentru femeia care are copil sau pentru un copil sau pentru o persoană egoistă. Da? Și, ia uite. Și acum e dezamăgit. Mai dăm o carte pe asta de cupe. Sau, eu știu, se va întâmpla la un moment dat sau face parte din trecut, prezent și viitor. Nu știu cum să explic, dar e. Ceva. Exact cărțile pe care le-am văzut mai devreme. Mai dăm o carte pentru asta de cupe. Mai dăm o carte. Aceasta? Regina de bâte invers. Exact! O persoană, exact, persoană care a manipulat sexual și verbal. Regina de bute, pardon, it's a bitch. Regina de bute invers, it's a bitch. Bitch, not witch. Bitch. Sorry, cineva are acasă sau geloasă, sau agresivă, poate să fie și una și alta. Știți? Cineva care leagă regina, vrea să fie perechea acestui rege, dar nu-i pereche. E o falsă pereche, creează iluzii. Apropo, dați la 10 de cupe și 7 de spade, 3 de spade. Creează impresia că e fericire? Nu, a fost o iluzie. A fost o iluzie. Cred că pentru unii dintre voi fericirea de-abia de curând a început să se arate. În ultima vreme, star, steaua, personaj posibil public sau care vindecă, cu care vă puteți vindeca sexual, cu care probabil ceva ați început, dar urmează la un moment dat să continue, după ce se rezolvă probleme, iau de secrete. Ia! Cineva ascunde faptul că se mai duce în stânga-dreapta și creează dezamăgire. Dar vă veți vindeca.
Și repet, veți afla, vă va inspira comunicarea cu cineva, vă va inspira să lăsați în urmă persoana sau, eu știu, sau poate voi veți spune acelor persoane care sunt blocate într-o relație karmică toxică. Poate fi și vreun copil la mijloc, eu știu, dar revin la valetul de băte. Creați-vă drumul vostru, valetul de băte, studiați, eu știu, unul care de a face bani, de a fi independenți, de a fi pe cont propriu, de a fi voi. Hai, dă-mi o carte pe asul de cupe, o carte frumoasă. Trecând peste aceste lucruri, așa, asta se va comunica. Totuși, șasul de cupe, ce mai aduce? Vindecarea, ia uite, vindecarea de stresul acesta. Cineva vă folosește un copil sau cineva folosește copilul pentru bani sau egoism. Ah, nu-mi place, dar în fine, vă veți vindeca de stres, vă veți vindeca de stresul pe care, eu știu, anumite persoane geloase sau imorale vi l-au provocat. Uite, 9 de 10. Vă veți vindeca și veți lăsa în urmă toate aceste griji, tot acest stres. Veți merge către ce? Interesant. Către transformare radicală, moartea. Măi, nu știu, ori poate către cineva care a pierdut la fel de mult ca voi, dar, cum am zis mai devreme, a reușit să-și păstreze sau încearcă sau a învățat să-și păstreze echilibrul, să-și muncească karma, dharma. Să stea în picioare, în pofida tuturor pierderilor și blocajelor, aici ar fi. Da. Ia uite spre ce mergeți, chiar dacă sunt obstacole, mergeți. Ia uite, valetul de monede, l-ați văzut de la început. Mergeți peste blocaje, exact spre acest personaj, cred că, cu care veți avea fericire și relații echilibrate. Wow! Ce frumos! Și spornice. Nu știu, e ceva... Wow. Curățăm cărțile. Cine acest personaj? Nu știu. Poate nici voi nu știți, veți afla. Dar... Mesaje. Îmi pare rău ca s-a întrerupt. Nu mai stau să lipesc, pentru că trece baba cu colaj până ne lipesc eu. Și trec și măcenicii. Lucrurile sunt mai profunde decât par. Numărul 22 se însemne ceva pentru cineva. Dar, ce mai... iertare. Iertați oamenii care v-au rănit. Iertați, că n-aveți ce să faci. Ia uite, care v-au mințit. Concentrați-vă pe dragoste, am zis, vindecare. Sunteți mai puternici. 11. Sunteți mai puternici decât credeți. Înapoi la ceea ce iubești, la oamenii care sunt amabili, care vă protejează, care vă arată diferența între dragoste și iluzie și obsesie și karma, relațiile karmice. Lăsați-le. Ei, lăsați în urmă relațiile karmice, îmbrățișați-vă emoțiile. Frumos. Și fă ceva pentru, ia uite, pentru cineva și în momentul în care veți face ceva că pentru oamenii care merită, miracole și binecuvântări se vor manifesta. Interesant. Foarte interesant și la voi. Îmi pare rău că s-a întrerupt. Probabil că... s-a întrerupt. Când vorbeam despre această situație, da, îi veți lăsa în urmă. Iată. Se va întrerupe și după aia a apărut 8 de bâte. Pa, pesi. Nu știu cine e, dar veți rezolva problema. A, uite și aceasta a rămas. E foarte importantă, probabil, de a rămas. Da, sunt niște traume din copilărie. Cineva folosește copilul, copilul interior. O mamă, eu știu ce, ce... Dar... Dragii mei, am uitat să vă salut, așa cum îmi place mie în perioada asta a echinocțiului, a începutului anului astrologic să salut. Mubarak Nowruz. Este un salut persan. Un soi de la mulți ani sau un an nou fericit în variantă iraniană persană. Mubarak Nowruz, am uitat să zic la început asta pentru că
Vorbim despre anul 2023, începând din această perioadă, aproximativ, poate că o fi început mai de mult, toată nebunia asta despre care am tot vorbit, dar e frumos când se termină, totul e, cum e, totul e bine când se termină cu bine. Oh, și apare doliu, apare moarte, dar acum că vă spun din experiență că știți bine că sunt în doliu, nu e plăcut, dar trebuie să trecem prin lucrurile astea. Și nu că ar fi la voi, la cealaltă persoană care e o persoană care vă influențează viața. Acolo sunt niște pierderi. Interesant, vorbeam de pierderi și apare ea. Puneți capăt interesant acelei bitch. Oh, situații toxice, persoană și probabil și geloasă și agresivă. Dar care probabil folosește strategii sexuale. Sper că v-a plăcut și să vă găsiți, sper că vă găsiți adevărurile și vă veți da timp. Cam atât, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Pa, pa! Hai să vorbim despre numărul 3, cei care ați ales aceste de cărți. Spuneam, am spus la sfârșitul etalării numărului 2, acum spun la început ca să nu uit. Etalare pentru 2023 începând din această perioadă când de fapt începe adevăratul an astrologic și vă salut cu un salut foarte drag mie, Mubarak Noruz. Un soi de la mulți ani, fericit sau un nou an fericit în persoană. Înainte să începe etalarea, ce a apărut la voi numărul 3? 8 de spade, dar și asul de bâte. Apoi 6 de monede, temperanța și 3 de cupe. Ar putea să fie pentru unii dintre voi o pasiune care vă obsedează. Dar în ce sens vă obsedează? Vă provoacă să vă vedeți blocajele. Blocajele toate sunt mentale și emoționale. Și vă învață să vă transformați pentru că opți transformare. Să ieșiți din aceste iluzii și să manifestați ce e bun din această pasiune. Pentru că, până la urmă, ce se întâmplă între noi și cealaltă persoană ține foarte mult de gândurile și emoțiile noastre. Bine, și problema lor, dar, în primul rând, a noastră. Cum reacționăm noi în fața pasiunii, a dragostei. Cu alte cuvinte, aceasta poate este o nouă idee. Poate o trezire, aveți o nouă viziune despre cum să ieșiți din blocajele mentale, emoționale, chiar fizice și să deveniți independenți. Poate ar trebui să faceți niște ritualuri de eliberare la lună nouă, că astul ține de lună nouă și tocmai a fost lună nouă. Dacă vreți să ascultați ce am vorbit eu în trecut despre aceste ritualuri, sunteți invitații mei. Și aceasta ar fi viziunea, noua viziune, că aceeași pasiune, același hobby, aceeași persoană de care vă simțiți atrași poate să vă blocheze și aceeași pasiune se poate să vă echilibreze, 6 de monede și temperanța și să vă aducă bucurie. Totul depinde de cum acționați ca niște oameni liberi. Sau acționați ca niște oameni, vreau persoana, vreau cu tare sau trebuie să fie sau nu pot sau nu se cade. În fine, da? Aici este nu și aici este da. Asul de bâte. Dacă nu-i pasiune, poate, repet, este o idee. Cum să ieșiți din niște blocaje mentale, din niște programări prea stricte, și să manifestați echilibru financiar, generozitate, să atrageți oameni generoși, să atrageți oameni echilibrați, să atrageți colaborări armonioase. Interesant că este un 8, apropo de 8. Ține de transformarea aceasta. Să atrageți prieteni care vă vindecă și vă echilibrează și sunt și generoși. 3 de cupe. Să vă atrage sufletul pereche.
La capătul setului de cărți, Regina de Cupe. Spânzuratul pești. Poate să fie și rac, dar mai degrabă pești. Pești și rac. Pești scorpion. Pești rac scorpion. Pentru mine turnul este și scorpion. Pești rac scorpion. Trei de monede. Dacă sunteți într-o relație karmică și una darmică, veți fi pus să alegeți o separare trăsnet, vă provoacă să alegeți sufletul pereche sau o nouă direcție în care va trebui să vă luptați. Nu știu. Nu e așa și nu e așa... Separarea de acest personaj care vă este drag, e un personaj care vă este foarte drag, cu care probabil nu vorbiți foarte mult din cauza unor situații karmice, unor legături karmice sau unor programe sau obsesii sau chestii negative a lor sau și ale voastre, că și voi le aveți pe ale voastre, trebuie să fiți sinceri. Separarea aceasta vă învață cum să vă construiți prietenii. Puternice, durabile. Dar tăcerea care este între voi și un anumit personaj este insuportabilă. Veți afla la un moment dat, pe parcursul acestui an, veți înțelege ce trebuie manifestat. Dar hai să mai vedem. Hai, că sunt niște chestii foarte generale și fac etalarea în cruce celtică. Permisiunea voastră, sper să fac etalări pe zodii pentru acest an, care din punctul meu de vedere începe acum, nu pe 1 decembrie. Însă, interesant, împăratul și regina de cupe. Întâlnire predestinată între voi și un personaj. Destul de stabil financiar. Sau poate voi sunteți stabil financiar și ceilalți sunt foarte... emoțional și sensibil, dar face casă bună apa cu pământul până la urmă. Mai moarte. Moarte invers. Aș spune că e o dragoste de care nu vreți să vă separați. E o poveste de dragoste de care vă simțiți foarte atrași. Unul dintre voi trece prin mari dureri. Poate să fie și un... Nu știu, cineva plânge, se stresează. Cum să manifeste această dragoste cu răbdare? Dar e o separare între voi și această dragoste. Însă nu vreți separarea. Am zis eu. Tăcerea vă... E o tăcere care vă omoară, vă consumă, vă dă dureri de cap. Nu mai vreți să tăceți. Nu mai vreți să fiți separați de voi, de ei. Interesant, male preot și 10 de cupe. Vreți căsnicie? Vreți transformare și transformarea asta să fie o relație stabilă, fericită, în care vă vindecați de frici. Și vă ascultați intuiția. Odată. De două ori. De trei ori. Pac. Așa. Eremit, uite, ce între voi? Între voi și... Poate că cineva s-au băgat niște oameni între voi și persoana dragă, dar veți descoperi adevărul și cum să manifestați un nou început. Să depășiți aceste intrigi, stres și să mergeți către aute. Familie fericită, 10 de cupe și regina de, 10 de monede și regina de cupe.
E o nouă viziune pe care o aveți. Cum să vă construiți, să zic, fericirea. Cum să construiți împreună cu sufletul vostru pereche. O să fac cu ce celtic am zis, da? Central. Temperanță interesantă. Echilibrați-vă sufletul. Este central, este inima voastră. Inima voastră are nevoie de vindecare, clar. Inima voastră are nevoie să stați de vorbă cu ungerii voștri protectori. Nu credeți? Trebuie să credeți mai târziu sau mai târziu. Ce vă blochează? Cavalerul de cupe. Dorința de a fi. Împreună, în fine. În trecutul îndepărta șaptea de monede. Ați așteptat, ați sădit, ați așteptat, ați așteptat, ați așteptat, ați așteptat. În ultima vreme a apărut. Ați sădit undeva, în grădina voastră interioară. Ați sădit ceva, niște gânduri, niște proiecte. Și în ultima vreme, nu că vedeți roadele, parcă totul a prins viață într-un mod spectaculos. Dar ce mai simt? Dacă ați stat în relații care au mers greu, în care a trebuit să munciți și să vedeți greu roadele muncii, în ultima vreme ați întâlnit un personaj care este totul. Împărăteasa, energie feminină divină, este totul. Este lumea pentru voi. Cu alte cuvinte, dacă ați așteptat, a meritat așteptarea. Dar vedeți, central este iar tot un anume tip de așteptare. Temperanță, temperați-vă că... Aici vă blochează. Ați vrea să fiți romantici, să se manifeste romantism între voi și acest personaj, dar trebuie să mai aveți răbdare, ceva, nu știu de ce se întâmplă. În viitor, magicianul, veți manifesta ceva, nu vedem. În prezent cineva suferă, nu știu dacă voi sau cealaltă persoană. Cineva suferă, plânge. Eu știu din ce motive, dar ce interesant, uite ce mi-atrage atenția. Dintre toate păsările astea negre, apare una albă. Și vedeți, parcă acum văd. Acum văzui. Interesant și mai văd un detaliu. Asta e o pernă și este un pat virtual, este într-o altă dimensiune. Văd aici, este o lumină care separă toate gândurile negre de unicul gând alb, un anume tip de speranță, de credință, în tot stresul prin care trece acest personaj, este o fărâmă de speranță că va fi bine, că se vor împrăștia toate gândurile negative, toate influențele negative, tot stresul. Sfatul, 4 de monede, o să clarificăm. Exterior, iată, înseamnă că nu sunteți voi. Deci persoana aceasta din prezent nu sunteți voi. 6 de spade, 9 de spade. Acest personaj trebuie să lase în urmă grijile. Probabil că sunteți empatic, empatică, cu temperanța. Vedem. De ce vă este teamă? De 7 de cupe, de iluzii, de confuzii, că nu veți fi aleși, că cineva va alege greșit. Ce vă doriți? 5 de cupe. Aș spune că este eliberat. 5 înseamnă schimbare. Ieșirea cuiva. 5 de cupe este iar doliu sau dor sau nostalgie în aceea profundă, profundă. Aș spune că vreți să depășiți. O să clarificăm. Apropo de dimensiunea asta, vreți să... Poate că vă doriți ca persoană. E o persoană aici feminină care suferă. 6 de spade și 9 de spade și 5 de cupe. Ați vrea acest personaj? De-aia probabil e o chestiune de vindecare. Nu știu, poate că empatizați pentru suferința cuiva. Pentru că în sufletul vostru e temperanța care înseamnă vindecare. Sufletul vostru trebuie să aibă răbdare până când sufletul vostru pereche se vindecă. Eventual... de ceva, de o mare durere. Și se va manifesta ceva nou. Ce vreau să spun? Vă doriți ca, dacă sunteți voi aici, în această suferință, să intrați într-o dimensiune. Eu așa văd ca pe o gaură neagră care vă duce într-o nouă dimensiune de lumină. Vedeți? Sau, eventual, dacă este un personaj, știu, în viața voastră care
suferă pierderea cuiva, trece prin niște traume imense, vă doriți ca ei să iasă din aceste stări și să intre în lumină. Pentru că aici este blocajul, ar fi, ați vrea să mergeți cavalerul de cupe, să le oferiți, dar trebuie să, degeaba le oferiți, să zic flori, cuvinte frumoase, ei trebuie să se vindece. Până la urmă, vindecare personală. Acum, eu știu ce o mai fi. Ia uite, regele de spade. Ce veți reuși, regele de spade? Să faceți. Oh, ce frumos! Să gândiți strategii cum să manifestați fericirea. Regele de spade gândește, pune la cale. De aceea, temperați-vă. Nu vă duceți acum cu acțiuni prea romantice. Temperați-vă, cavalerul de cupe și 10 de cupe. Ia uite și male preot. Gândiți cum să fiți fericiți și să vă căsătoriți, să creșteți și spiritual cu un personaj. Ia uite. Moartea, regele de monede și 9 de monede. Male preot pentru mine înseamnă și familia sau cultura sau, eu știu, mediul în care ne-am născut, am crescut și moartea. Poate cineva are o pierdere sau va avea la un moment dat, nu cred că voi, pentru că vine pe influență exterioară, nu cred că voi, altcineva. Într-o anumită formă a apărut și la numărul 2, dar nu cred că la fel. O să mai vedem și la clarificări. Vedeți că apare regele de monede și 9 de monede. 9 și cu 10 de monede. Iar 10 de monede, 10 de cupe, familie fericită și stabilă și succes financiar și... Aș spune că pierderea cuiva aduce regăsirea unei alte fericiri. Dacă am exprimat corect. Pentru că apare magicianul viitor. Sper să nu-i de cărțile astea, vreau să le pun că dacă o fi să revină, vor reveni. Ba nu, o să clarific cu altceva. La capătul setului de cărți, îndrăgostiți iar apare, o poveste de dragoste. Doi oameni îndrăgostiți care se simt atrași unul de celălalt. Dar atracția asta pasă, pare o iluzie, valetul de cupe, pare o... Da, exact, iluzie, 7 de cupe. Aș spune că povestea asta de dragoste trece prin mari transfer până în acest an. Și mai ales energia feminină trece prin mari transformări. 8 de cupe și judecata trece prin mari transformări. Da, va învăța să-și găsească echilibrul energia feminină în pofida tuturor trădărilor, decepțiilor, eu știu, pierderilor. Poate chiar omenești, poate ori fi mai vechi, poate ori fi din prezent, poate... E o energie feminină care trece prin mari probleme. Și a spune că energia masculină e chemată să fie în echilibru. Să aștepte. Eu asta văd. Dar hai să mai vedem la clarificări, curățăm cărțile.
aproximativ, la modul foarte general, evenimente care se vor întâmpla în acest an 2023, începând în această perioadă aproximativ. Dar în prezent este o suferință, pentru că e nouă de spade. În prezent. În prezent cineva suferă și, repet, nu sunteți voi, pentru că, vedeți, seamănă cărțile. Nu sunteți voi. Vă doriți ca acest personaj să schimbe energia, dar cu temperanța în suflet, repet, am senzația că empatizați foarte mult cu acest personaj. Probabil că sunteți suflete perechi, soarele și luna, energie feminină, energie masculină. Energia masculină din final, pentru că cei doi vor fi împreună, regele de monede cu nouă de monede, cu preîmpărătea sa. Energia masculină este, are ca totem lupul sau câinele și energia feminină are uliu sau poate vulturul. Îmi place. Da, energia feminină este, vedeți, pentru că energia aeriană este marcată, este în acest moment influențată mental de niște situații negative, triste, dureroase. Dar cred că le va depăși temperanța. Temperanța. Ce îmi spune temperanța? 4 și cu 1, 5, exact. Vă doriți ca acest personaj să se vindece, să se echilibreze. Temperanța înseamnă și comunicare cu îngerii. Dar ar putea să fie comunicare telepatică între voi și persoana cealaltă care suferă. 4 și cu 1, 5, 5 este marele preot care ține de rugăciune, de credință, de... Da, rugăciune. Rugați-vă pentru ei, ce pot să zic, rugați-vă. Probabil că în sufletul vostru vă rugați pentru cineva. Poate să fie și invers. N-am văzut o parte invers. E o situație la distanță, dar despre care veți comunica eventual. 6 de spade. Da. Vorbește despre această distanță. Numărul 3. Ia uite, 0. Apare mult special 0 și 1. Este un moment zero între voi și... Da, zic voi. Voi cu cine nu mai contează. Veți ști, veți ști. Poate că apare câinele și aici și la regele de monede, poate voi și... Poate voi sunteți regele de monede. Nu știu exact. În fine, este un punct zero. În momentul în care pierzi totul, și urmează să vezi ce poți să manifesti de acum încolo. Că a apărut moarte. Uite că tot a apărut moarte și... Ce faci? Începe o nouă viață? O iei de la 0, de 0, 1. Nu cred că sunteți voi. Repet, nu sunteți voi. Voi simțiți. Cavalerul de cupe foarte... E romantic, dar e și empatic. Uite ce să-ți dau, uite ce, ca să-ți treacă supărarea, niște flori, ceva bun, să scriu, să iau la plimbare, ceva, ce să fac? Da, un suflet pereche care trece prin niște supărări. Hai să clarificăm temperanța, clarificăm temperanța pentru numărul 3. Ce înseamnă temperanța asta? Sau simt nevoia să clarific... Ba, nu. Hai că începem central. Temperanța. Temperanța pentru numărul 3. Șapte de... De bâte.
Da, vrei să schimbați situația aceasta negativă a cuiva, eu cred că e a cuiva, care vă afectează și pe voi sufletul, vă afectează sufletul. Vrei să schimbați, să rostiți un adevăr, să comunicați despre speranțele voastre, despre pasiunea voastră. Și să lăsați în urmă persoanele toxice care vă țin pe loc. Aveți niște persoane toxice și conflictuale acasă și voi. Mai dăm o carte pe 7 de bâte și temperanța. Clarificăm 7 de bâte. 7. E 7 numărul acestui an. În acest an va trebui să... Ia uite. Să puneți granițe personale în fața celor care creează conflicte. 5 de bâte conflicte. Mă duce cu gândul la prima etalare. Dar a venit invers. Aveți niște conflicte cu care nu vreți să mai aveți de-a face. Învățați să puneți granițe personale și să vă concentrați pe vindecarea voastră. Însă, hai să vedem și cum... Ia uite, regele de monede, despre care am zis mai devreme. Mergeți către... Veți merge în acest an. Un personaj, către un personaj care vă atrage atenția. Care strălucește, dar... Care vă transformă, care se transformă radical în acest an. Radical. Soția voastră, regele și regina de monede. Mesaj. Iar apare 20 de fructe. Ce-a... Cavalerul de cupe. Doliu sau dor? Nu ați fi toți în doliu. Dor. Regrete. Da, ați vrea să oferiți cuiva, cavalerul de cupe și valetul de monede, ați vrea să oferiți cuiva compasiune, înțelegere, iau, e un extraordinar nou, exact, ce se termină? Împărăteasa, sunteți nebuni, iau ce apare. Eu cred că să mergeți către... Veți avea niște o relație echilibrată anul ăsta, nu știu când, cât timp, veți poate chiar căsătorie. Preîmpărăteasa și împărăteasa. Și regele de monede care vrea să fie alături de o energie feminină, exact împărăteasa. Aici. O energie feminină înaltă care echilibrează viața multora și a sa. Însă, da, trebuie să lase în urmă. Ori voi, ori persoana respectivă, trebuie să lase în urmă o persoană autoritară. Mai dăm o carte pe valetul de monede și cavalerul de cupe. Ce blochează sufletul vostru? Lumea e distanță între voi și personajul acesta. Avem o carte. Care iar suferă și trebuie să se vindece. Ai zice să-i lăsați timp de vindecare? Dacă sunteți voi suferind după cineva, dați-vă timp să vă vindecați ca să puteți să manifestați altceva. Ce-i cu diavolul ăsta? Extraordinar. Exact lucrul ăsta. E obsesia cuiva de a fi împreună cu...
E obsesie și atracție puternică. Șapte de monede în trecut. Soare. Așteptați de mult în fericirea, aș spune. Așteptați de mult în fericirea. Un personaj care să vă facă fericit, fericită. Regele de cupe, o dragoste adevărată. Care să vă vindece de stres, de frici, de prieteni de proastă calitate. Nu, așteptați de mult în fericirea. Poate așteptați, iar copilul și mama... Așteptați de mult timp perechea, femeia, bărbatul cu care să faceți copii, cu care să fiți fericiți, așteptați de mult timp. Împărăteasa, wow, împărăteasa, cred că dintre toate eu, cavalerul de cupe. Spune, e o romanță între voi și cineva, în ultima vreme, aveți această romanță. Cavalerul de cupe apare ca și blocaj. La distanță, între voi și cineva. Cineva fiind această persoană foarte faină, împărăteasa, preîmpărăteasa, de care v-ați îndrăgostit. În ultima vreme, să zic, v-ați îndrăgostit, ori tu femeie foarte frumoasă, excepțională, neapărat de excepțional de frumoasă, frumoasă, productivă, creativă, abundentă, generoasă, care vă face fericiți, da? Exact persoana de care, pe care ați așteptat-o. Poate sunteți voi invers, vedeți. Cineva vrea să rămână? Dar posibile distanțe între voi și acest personaj cu trei de băte, asul de monede și magicianul. Anul acesta va trebui să învățați să manifestați. Să manifestați o nouă etapă în viața voastră. Magicianul meu, magicianul. O nouă etapă. Să treceți de blocaje, de minciuni, de probleme financiare, de aventuroși, de aventuri, de... În ultima vreme, dă și mie, cavalerul de cupe și împărăteasa. Ce se întâmplă cu voi în ultima vreme? Este trecutul apropiat. Acolo, împărăteasa și cavalerul de cupe. Wow. E o romanță pe care... Ați amânat-o, v-ați separat de această romanță. Ca să mergeți spre un personaj conflictual, pardon. Dăm o carte pe 4 de cupe. 7 de cupe. Măi, cineva a refuzat această dragoste crezând că este doar un vis. A zis, băi, e prea frumoasă sau prea frumos ca să fie adevărat. Dragostea e... Nu-ți vine să crezi că asta e dragostea vieții mele pe care am așteptat-o de atâta timp? Cineva a refuzat această dragoste crezând că e o iluzie, că e o impresie, că e o confuzie, că sunt... opțiuni, că sunt da, 7 de cupe în poziția fricilor, de frică. Că e totul și din cauza distanței. De atracție este foarte mare între voi și acest personaj. Hai să vedem ce se întâmplă în prezent. Ce e cu acest 9 de spade? 9 de spade în prezent. Regina de cupe. Pești, rac, scorpion, 9 de spade. Ia uite, separare bruscă. Iar 9 de spade, 9 de spade. Cineva are probleme acasă, plânge undeva acasă. Este într-o situație în care așteaptă. Așteaptă. 7 de monede apare și aici. Așteaptă de mult timp o schimbare acasă. Dar acolo sunt mai griji. Dar totuși speră. E o notă de speranță. Am zis exact gândul ăsta alb.
o notă de speranță prin tot stresul și așteptarea respectivă. Regina de cupe. Ar putea să fie pești, rac, scorpion, gemeni, balanță, vărsător. Poate ceva marcaj în leu. Acest personaj, să zic, este chemat sau chemată să aleagă o nouă cale. O nouă cale, apropo de libertate, ce am zis mai devreme, poate 8 de spade nu se referă la voi, se referă la ei, sau poate și la unul și la celălalt, dacă sunteți suflete pereche, flăcări, gemene, să vă oglindiți într-o formă sau alta trăirile. În prezent este o transformare, este o separare care vă stresează, vă doare și pe unul și pe celălalt, dar persoana aceasta care, repet, nu cred că sunteți voi, pentru că apare 6 de spade și aici, cred că sunt ei, persoane foarte generoase, foarte sensibile, dar care trece printr-un moment foarte critic. Îi se zdruncină întreaga viață cu turnul. Nu știu dacă separarea de voi zdruncină viața sau mai sunt și alte evenimente. Poate sunt mai multe evenimente care zdruncină viața, dar e chemată, acest personaj e chemată să aleagă o nouă cale. Și eventual și voi sunteți chemați să alegeți o nouă cale în legătură cu acest personaj. Asta simt. Clarificăm 6 de spade. Simt nevoia să clarific 6 de spade, că influența exterioară și cred că are legătură. Și extra, 6 de spade clarificat de 6 de spade. Și așteptarea unui adevăr. Cineva a blocat dragostea, exact ce am zis mai devreme, regele și regina de cupe. Cineva a blocat dragostea mai din cauza distanței, din cauza unor probleme, mai dăm o carte. Distanța asta care e între voi și acest personaj și așteptarea asta se va termina la un dat. Nu se va termina. Hai să vedem, totuși 6 de spade. De două ori 6 de spade. Am zis că vă oglindiți aici un bărbat, aici este o femeie. Vă oglindiți, am senzația că empatizați unul cu celălalt. E extraordinar, 7 de monede. Persoana aceasta pe care o așteptați de mult timp. Mai dă o carte. Șapte de monede, zodia fecioară, iau-te. Iar apare fecioară cu 9 de monede. Poate să fie și alt semn de pământ. Aer, pământ, dar nu obligatoriu. Ce lasă în urmă acest personaj? Mai dăm o carte. Ce lasă în urmă acest personaj? Ce trebuie să lase? Care sunt apele turbări? Marele preot. E o chestiune exact. Moarte acasă. Exact moarte acasă. Acest personaj exact preîmpărăteasă. Dacă sunteți voi, doamnelor, dar nu sunteți voi. Nu e influență exterioară, e altcineva. Oricine ar fi, are de lăsat o familie, o familie în urmă. Probabil că în familia respectivă, mare preot, acolo se întâmplă ceva, niște drame intense. De care trebuie să se elibereze și cu răbdare 7 de monede să manifeste independență. Pentru că și voi cu răbdare ați investit în creșterea voastră spirituală sau așteptați de mult timp fericirea. Cred că are legătură totuși. Am zis că vă gândiți. Clarificăm 4 de monede. Sper că sunt clară. Ia uite 6 de cupe. Țineți la acest suflet pereche. Apă și pământ eventual. Țineți la acest suflet pereche. Este foarte drag. Este exact sufletul vostru. Poate că aveți o poză pe care o țineți la piept. Nu știu. Sfatul este, ce să zic, țineți în continuare și vă veți împăca, vă veți 6 de cupe și 2 de cupe.
Veți manifesta un nou început, vă veți împăca, veți avea o nouă etapă în relația dintre voi, veți renaște. Ce e cu șapte de spade și... Mai dăm o carte. Spate. Regele de cupe și regina de cupe. Și valetul de spate. Țineți la un suflet pereche cu care veți comunica. Va trebui să comunicați dragostea sau e sfatul. Trebuie să comunicați ceea ce simțiți. Bărbați, femei, nu contează. Să comunicați ceea ce simțiți. Și aici este regina de cupe. Pentru că voi simțiți, am zis că șase de cupe simte ca celălalt. E empatie, telepatie, compasiune. Și dacă regina de cupe, voi sunteți regi sau invers, trece prin niște drame, simțiți și voi. Dar, repede, dați-le timp la vindecare. Pentru că, da, vreți să vă duceți, vreți să oferiți, să vindecați, să îi alinați, dar uneori vindecarea ține și de, da, de noi, de... Da, va trebui să comunicați. Cum vedeți lucrurile, cum... Poate aveți idei cum să depășească acest personaj... Dramele, traumele, iar de doliu, iar apare doliu. Aveți vreo idee? Comunicați cu ei, dacă știți cum comunicați. Hai să dăm 5 de cupe, că iar apare 5 de cupe și l-am văzut, da? Clarificăm 5 de cupe. Nu știu acum, vedeți? Că etalarea poate să fie și invers. 5 de cupe, manifestați, mai și bâlbuit, aici este schimbarea. Să manifestați un... Iar moarte, măi! Moarte și renaștere, asul de cupe, vindecare, într-un mod neașteptat, schimbare de direcție, dragoste pasională, mistică, e, câte mai vreți voi, da? După această situație. Vă doriți ca acel personaj care trece prin probleme să manifeste o nouă etapă. E ca și când, nu știu, poate cineva din neamul vostru, dacă nu e sufletul vostru pereche, poate e vreo rudă care trece sau un prieten, vreo prietenă care trece prin probleme. Ia uite, împărăteasa! Să manifestați dragoste. Ia uite, exact personajul acesta. Deci personajul ăsta cu care ceva s-a întâmplat și totuși s-ar fi întâmplat mai mult dacă nu v-ar fi fost frică, dacă n-ați fi crezut că sunt iluzii. Și între timp, în separarea care s-a produs între voi, unul dintre voi trăiește niște drame. Asta văd. Dar vreți să manifestați acest personaj, să depășească problemele și să manifeste dragoste, abundență. Și am impresia, nu știu ce sunteți voi, bărbați, femei. Dar aici este. Regele de monede vrea să fie cu preîmpărăteasa, cu împărăteasa. Magicianul și împărăteasa. Mai dăm o carte pe magician. Viitor. Extraordinar. Vreți să manifestați dragoste și veți manifesta. Veți manifesta dragoste. Suflet. Flacărea voastră geamănă. Ia uite, dragoste aici. Îndrăgostiți aici. Super, super, super pasiune. Doi de cupe, măi. Asul de bâte. Da, vindecare. Niște situații neplăcute la distanță. Clarificăm. Ce să-mi clarifici? Regele de spade? Ia că așa. Spânzuratul. Aici este, trebuie să gândiți cum să ieșiți din stagnare sau să, dacă persoana respectivă, nu știu, poate și unul și altul, știi cum e, știți cum e. Spânzuratul. E o situație în care lucrurile sunt amânate din cauza unor probleme. Dragostea întârzie.
Dar va veni. Din cauza că cineva trece, va trece, trece, pentru că e în prezent. Prezentul acesta influențează o perioadă, povestea. Vedeți? Influențe exterioare și prezentul. Nu are legătură cu voi, ci cu ei. Interesant la crucea celtică, pentru că avem aceste poziții clare. Frici, influență exterioară, da. Și totuși în viitor veți manifesta dragoste, pasiune, autoritate, încredere. Da. Ia uite, extraordinar. Exact, deci în viitor. Magician înseamnă și comunicare. Veți comunica dragostea, pasiunea voastră. Veți face un drum. Veți comunica despre această tăcere, acest blocaj. Cum v-ați transformat și voi și unul și altul. Ați devenit mai puternici separat ca să fiți și mai puternici împreună. 9 de cupe, valetul de cupe. 9 și cu 10. Aici avem 10. Da? Judecata, renașterea și regina de bâte. Regele și regina de bâte. Ops, scuzați-mă. Ia uite, asul de cupe. Asul de monede. Și regina... Măi, va fi o căsătorie. Pentru cineva va fi o căsătorie. Deocamdată, acum, acest rege de monede, eremitul, probabil taur fecioară, ori personajul acesta trece prin transformări radicale, ori transformările celorlalte îl transformă și pe el și se va manifesta asul de monede, asul de cupe, regina de monede. Da. Dincolo de toate, tot stresul care este în acest moment. Exact, vedeți cum e? Aici apare 9 de monede, de spade. Ia uitați-vă. Asul de cupe, 9 de spade apare la regina de monede. Persoana care suferă acum se va stabiliza și eventual, uitați, regele de monede. Eu asta văd, o căsătorie. Sau, nu știu, veți fi împreună și vă veți oferi echilibru, stabilitate. Curățăm cărțile. Numărul 3. Păi, dragii mei, nici n-are cum să fie altfel, pentru că la rădăcina acestei povești este soarele. L-ați așteptat atât de mult timp, a apărut soarele prin împărăteasă, femeia divină, dragostea, eu știu, vieții voastre și se va manifesta pasiune, dragoste și stabilitate, regele și regina de monede. Regele și regina de bâte. Mă mir că n-a apărut împăratul alături de împărăteasă. Dar e un rege de monede. Împărăteasa de două ori, preîmpărăteasă. Fă ceva pentru cineva. 14 și 41, vedeți? 41 14. 18. Îmbrățișați-vă emoțiile. Nu vă fie frică să simțiți pentru ei. Eventual comunicați telepatic cu ei. Faceți ceva. Sau mesaj vreau să încerc pentru voi. 4 și 1, 5, exact, 5-ul ăsta pe care vreți să-l manifestați. Comunicați dragostea asta, comunicați dragostea cuiva care trece prin mari probleme și veți vedea cum comunicarea vindecă. Nu știu cine, dar cineva este. Nu uitați, comunicarea aveți și la sfat. Comunicați, regele de cupe, ceea ce simțiți. Îmbrățișați-vă emoțiile. Fă ceva și comunică. Mă dăm mesaje. Exact. Dă atenție ta cuiva. Cuiva care are nevoie. Asta trebuie să faceți. Ia uite. Concentrați-vă pe dragoste. 2 și cu 4, 6, 6 îndrăgostiți.
Poate că personajul care trece prin probleme a oferit dragostea cândva. Femeia divină a oferit dragostea dragonului și acum dragonul trebuie să ofere dragostea femeii divine. Nu știu, apreciați. Nu primiți cu apreciere și cu dragoste. Probabil că ați primit, apropo de ce am zis. Și acum, cine a primit trebuie să-și ofere. Nu dăm sfat. Exact, încetiniți un pic. Dați-vă timp să vă conectați într-o altă dimensiune ca să puteți manifesta corect în aceasta. Fiți în prezent și visați la viitor, că se va întâmpla, se va întâmpla. Aveți credință, exact ce am zis la Marele Preot, aveți credință. Vorbiți, vorbiți limbajul dragostei, vorbiți că vă, este, vă doriți, iau de atingere, da? Dacă nu ați arătat, vorbiți. Sau arătați, mai bine zis, arătați ceea ce simțiți, ceea ce vă doriți. Cereți ajutor, ask for help. Nu știu că voi cereți ajutorul, poate că a trebuit să oferiți ajutorul cuiva care este în nevoie. Sau care v-a oferit ajutorul și acum personajul care v-a oferit ajutorul are nevoie de ajutor. Iată, ce mai apare aici? Acțiune vorbesc puternic. Nu știu dacă voi aveți nevoie de, de relaxare. Cred că persoana respectivă are. E o persoană care trece și va mai trece o perioadă. În câteva luni. Dar va depăși magicianul cu împărăteasa. Va depăși. O persoană la care țineți foarte mult. Nu știu ce e persoana asta. 4 și cu 2, 6. Persoana pe care iubiți trebuie să-și dea timp. De-aia zic, nici voi nu vă ambalați, dați-le timp să se vindece. Ia uite, e legătură spirituală între voi și acest personaj. Dați-le timp. E o romanță, ia uite, va fi romanță între voi și acest personaj. Dați-le timp, acționați-le ca și când partenerul este aici. Încă lucrurile nu sunt, am zis. Ați refuzat din cauza fricilor, că este doar o iluzie, dar nu e iluzie. Însă, până se manifestă, repet, o persoană dragă trece prin mari drame, fiți alături de ei. Oricum, ar fi, cred că anul ăsta se lasă cu o relație stabilă sau cu o căsătorie. Pentru unii dintre voi, eu asta văd. Sper că v-a plăcut, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și vă pup numai bine, ceau, ceau.